Pula aia să vedem dacă răspundere. Apoi. Pula. Bine. Tu? Ai poftă de ceva? Ce? Ai poftă de ceva? Ce să fac? Nu știu, ceva. Ceva? Am fost la școală, am avut mai colegi. Olă, ce-o... N-am niciun băiat decât eu singur de... Olă, și erau numai gagici? Da, și a venit și cu fetița ei în clasa așa. Și tu ai terminat. Și era aia mai deșteaptă ca tot. Aaa! Păi tu nu ai arătat pula ceva? Eu, bă, e pita mai deșteaptă. Da! Păi nu te-ai speriat? Da? Te-ai speriat? Nu. Pe tine te doare în pulă. Tot timpul te doare în pulă. Te știi cum vorbesc eu acum? A, Fără telefon la ureche, fără nimic, cu bani, spre. te doare în pulă. Ți-am Da, speriat. merg așa și... Fără telefon la ureche. Așa, pula mea. Da. Ceva. Ce? Și gagica la curu mișto? Da, da. A, Aul. bă, te făceai pedofil. Nu, Nu? nu se fac. A. Nasol. Da, da. Bine, hai că te las. Alex, îți zic ceva. Te iubesc. Mă iubești? Da. De ce? A, De te iubesc de... Bine, pa. Nu te iubesc, Ciprian. A, Da. pa.